Doar ce fusei în Germania la Ford săptămâna trecută, eu te că mă întorsăi de data asta la Opel, pentru că avem noul Opel Corsa 2024 și suntem fix la Rüsselsheim, la fabrica Opel. O să fie tot un eveniment din ăsta de o zi. Dimineața avion, testează mașina, seara avion, du-te acasă, deci o să fim un pic strânși cu timpul. O să ne focusăm mai mult pe noutăți și vreau să-mi spuneți în comentarii pe care o să o iau. Paia gri, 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 paia gri sau paia gri. Voi să-mi spuneți pe care să o iau. Hai, nu mai lungim, vă mulțumesc că vă uitați la micul meu canal. Mașini cu Luci Popa începe. Zilele trecute căutam să-mi fac RCA la mașină și pur și simplu uitasem numele brokerului. Mi-am zis că trebuie să existe o soluție mai ușoară și din cer mi-a picat aplicația Bolo, prin care mi-am făcut RCA în doar 2 minute cu garanția celui mai bun preț. Cum? Păi este simplu. Nu mai ai intermediar, nu mai dai comision la broker și se folosește de AI, de inteligență artificială. Nu trebuie să bagi tu datele de la buletin și talon manual pentru că ți le scanează telefonul. Bine, dacă vrei să le bagi manual, ai și opțiunea asta, dar e mai simplu așa. O găsești în App Store sau în Google Play și plătești cu Apple Pay sau Google Pay, cele mai tari 2 invenții făcute vreodată. Așa că fă și tu RCA în doar 2 minute cu Bolo. Aveți link în descriere. Înainte de toate, un prânz copios. Ca idee, așa arată un prânz la un eveniment din ăsta de presă. Și hai să vă arăt pe scurt așa 2 concepte Opel care poartă denumirea de experimental. Unul este GTX și unul este ceva cu materiale reciclate. Cam așa arată anvelope Goodyear. La concepte, anvelopele astea sunt decupate. Sunt luate niște anvelope Stas și după aceea decupate. Cu lumini, cu brizuri. Se numesc Aero 360 Zones sau Aero Zones 360. Jantele astea. Experimental. Intelli 360 Vision se numește mașina asta și Intelli vine de la reciclat. Nu știu dacă avem și dimensiunile anvelopelor aia mari. Astea sunt pe 24-25. Așa mari sunt și mașina oricum e și ea măricică. Da, uite, Opel, frumos. Foarte sportiv, foarte futurist design-ul, cu elemente LED 3D peste tot. O lunetă mare, stopuri subțiri, un difuzor de aer pentru aerodinamică. De obicei, astea nu au ele nu sunt neapărat mașini, sunt doar studii de design, adică nu poți să pleci cu ea. Sau poate poți. Unele au un motoraș electric așa, doar ca să fie mișcate dintr-o parte în alta mai ușor. Deci asta este 360 Experimental și aici se vede sticla. E o singură bucată de sticlă, care e de fapt plexiglas, au plastic, cu emblema 3D iluminată, Opel Blitz mai nou, 4D Visor T-Hub, așa se numește acest element. Frumușel, nu? Cam ăsta este designul pe care o să-l urmeze Opel pe viitor. Avem aici alt concept. Ăsta e simplu, e GTX Experimental, un fel de Opel Mokka, ca și dimensiuni, un pic mai mare totuși, dar se văd cam aceleași teme de design peste tot. Anvelopele sunt tot așa, Michelin de data asta, decupate 2, 3, 5, 60, 17 și anvelopele au elemente de plastic peste tot în ele. Adică nu par să fie jante 100% solide. Sunt sigur că sunt solide pe interior, doar că au acest căpăcel de plastic așa menit să-i dea design. Nu avem oglinzi. Aici poate putem să vedem și interiorul GTX Experimental. Uitați și un Samsung acolo. Scaunele interesante cu difuzoare în ele. Cam așa arată un concept de aproape, să-i spunem așa. Ia, pe spate avem aceleași anvelope și asta tot așa, un studiu de design este. Nu e făcut să meargă pe străzi. Și aici avem ceva de pe vremea când firma se numea Adam Opel AG. Un Opel GT Experimental. Conceptul, prototipul, cum s-ar spune, de Opel GT. Ce contrast! Anvelope și jante mici, tot Continental. Un singur ștergător, un singur stropitor, Duroglass. Scaune în stilul anilor 70, cutie manuală, volan sportiv, un bord destul de
decupat și băgat în față, similar cu ceea ce găsești pe Opel Mokka mai nou acum, că s-au inspirat de la modelele anterioare. Și asta este într-adevăr o mașină cu care poți să mergi, chiar dacă este Experimental GT, conceptul. Și uitați-vă ce trompete are la evacuări aici. Cântă astea jazz de n-ai treabă. Până la urmă am ales-o pe asta gri. Culoarea se numește gri grafic. Este o culoare nouă pe Opel, de asta toate mașinile de aici sunt aceeași culoare. S-au anunțat și prețurile pentru România. 17.660 de euro fără rabla pentru versiunea benzină de bază și 34.740 de euro fără rabla pentru versiunea electrică. Sunt două versiuni electrice acum, o să vorbim despre ele puțin mai târziu. Ceea ce înseamnă un preț de 23.000 de euro cu rabla și rabla plus pentru noua Corsa Electric. Hai să dăm rapid un tur în jurul mașinii ca să o vedeți cap-coadă, pentru că nu știu dacă o să mai am ocazia să vă arăt. Corsa F este un facelift, chiar dacă un facelift pronunțat. Avem motoare noi, avem exterior nou, avem interior nou, tehnologie îmbunătățită. Acestea sunt echiparea GS Line, totul negru, jante negre, botul negru, oglinzi negre, culoarea v-am zis deja de ea. Evident avem keyless din acela cu apropiere către mașină și keyless dacă vrei să o deschizi și să o închizi doar de la șofer, dacă vrei să o închizi tu manual. Nouă ne-au dat versiunea electrică asta nouă, cu 156 de cai putere. O să vă povestesc despre ea puțin mai târziu, dar acum facem turul ăsta exterior. Aceeași platformă EMP1 pe care o împarte cu 208, 2008, Opel Mokka, Citroen C4, Jeep Avenger și așa mai departe. Apropo, știu că n-am prezentat încă Jeep Avenger, urmează, dar motorizarea asta este fix aceea de pe Jeep Avenger. Doar că fiind mai mică și mai ușoară mașina și un pic mai eficientă, are și autonomie mai mare. Da, tot McPherson în față, tot punte pe spate și tot în Spania la Zaragoza este făcută. Deci, cum vi se pare exteriorul noului Opel Corsa? Mie îmi plăcea și exteriorul vechiului Opel Corsa. Acum mi se pare că mașina e un pic mai sportivă, mai agresivă, seamănă mai mult cu Astra. Mie îmi plăcea aspectul exterior al vechii versiuni. Mi se părea o mașină onestă, sinceră, fără prea multe pretenții, o mașină frumoasă și echilibrată. Asta e un pic mai agresivă. Sunt curios cum vor arăta și versiunile nesportive. E una sus la restaurant, una roșie, pe benzină, nu e cu mult schimbată. Nu era GS Line, dar nu era mult schimbată. Apropo de exterior, nu vi se pare că aceste săgeți, sloturi, cum vreți să le spuneți, seamănă cu cele de pe seria 3-ul nou de pe G20 facelift? Spuneți voi în comentarii. Apropo, acesta este primul episod filmat cu noua cameră și sunt curios dacă se simte vreo diferență față de vechea cameră. Hai să vă spun despre faruri. Avem farurile, care evident acestea nu vor veni în standard, faruri Telelux Matrix LED și avem pozițiile aici, mă rog, luminile de zi, semnalizarea, fază scurtă și fază lungă. Avem niște faruri noi cu 14 module LED și proiectoarele de ceață aici. Faza lungă este activată la mașina aceasta. Acestea sunt luminile de cornering pentru noul Opel Corsa. Niciodată când mașina va fi parcată și nevirată, nu se vor aprinde aceste lumini. Fun fact, am virat stânga și s-au aprins luminile de cornering de pe partea dreaptă, semn că aceste lumini sunt de fapt o completare la faza scurtă și la faza lungă, astfel încât tu dacă virezi să țină banda ta luminată și în față, nu doar în lateral. Interesant de știut, nu mă așteptam. Evident și farurile de ceață sunt full LED. În spate avem al treilea stop de frână, lumini reproiectate seamănă cu cele de pe Opel Astra și aici avem doar reflector, nu avem și stop, avem doar reflector, poziție, semnalizare sau aici o fi frâna, dacă e cazul. Cred că e frâna acolo și aici avem luminile de ceață, totul cu LED. Cel puțin pe versiunea asta bine echipată avem full LED. Ne-au dus între timp la o prezentare de la ultimul cadru, ne-au dus la o prezentare cu mașinuța, ne-au mai dat câteva detalii despre ea și în acea prezentare mașinile aveau ambele faruri pornite și acestea de cornering și celelalte în linie dreaptă. Nu știu dacă a fost făcut doar pentru prezentarea acest lucru sau pur și simplu există moduri atunci când mașina pornește toate luminile
chiar și atunci când ești în linie dreaptă. Hai să facem o prezentare exterioară cât mai rapidă, pentru că va trebui să plecăm la test drive. Avem un test drive destul de lung și nu voi mai putea să vă prezint exteriorul. Acestea sunt jantele cele mai mari, cele mai tari. Sunt cele pentru versiunea electrică. Sunt jantele 17, 205, 45, 17, anvelope Michelin Primacy 4, aceleași pe care le găsești, pe exemplu, pe Kia Ceed. Avem discuri de frână față ventilate, oglinzile, de fapt hai să vedem pe spate, da, discuri fixe, aceleași anvelope. Uite-l și pe Alex, uite-l și pe Gabi de la Cuși despre mașini și pe Alex. Vă minte, a? Minte. Și Alex de la automarket.ro. Ce facem? Gata, mergem direct la test? Mergem, hai. Mergem. Bun. Și oglinzile mici luate de la Peugeot cu blind spot și cu semnalizare în ele. Acum mergem la test drive. Știi că asta e a noastră, nu? Ok. Bun, conduce Alex ca să pot eu să filmez ce pot prin interior. Și dacă vi se pare că Alex e înalt și stă mult prea în față, de fapt eu stau prea în spate, pentru că asta se întâmplă la Opel-urile și Peugeot-urile făcute pe platforma asta. Poți să dai scaunul să stea foarte în spate, adică uitați-vă cât loc am. Nici torpedoul nu e foarte ieșit, așa că ai foarte mult spațiu dacă dai scaunul în spate. De exemplu, dacă n-ai nevoie de locurile spate, cum noi n-avem, poți să pui scaunul foarte pe spate și chiar să mă bucur și eu de cotieră, că dacă aș sta la volan, mai greu m-aș bucura de cotieră, cu toate că este extensibilă. Scuze, Alex. Nu e nicio problemă. Așa, și să vă mai arăt un lucru, l-am descoperit când am închiriat un Opel Mokka în Germania cu 2 luni. Torpedoul este imens, se vede că e GoPro-ul meu acolo și e foarte, foarte adânc, foarte spațios pentru astfel de mașină. Dacă te descalți și dai scaunul pe spate, poți să stai cu picioarele în torpedou, să stai ca bossul relaxat. Evident, nu este recomandat acest lucru. În caz de accident, ți-ai rupt picioarele instant. Dar se poate, dacă vrei. Deci, efectiv, ai loc să-ți bagi picioarele în torpedou și să stai pe spate și să dormi. Deci, pui scaunul pe spate, cu toate că scaunul este pe rotiță și se dă un pic mai greu, nu e soluția preferată de mine, și să stai și să dormi vertical ca într-un pat în Opel Corsa. Cine ar fi crezut? Chestia asta poți să o faci când ești pe loc și trebuie să te odihnești. Nu multă lume s-ar fi gândit la chestia asta. Așa e când ești mic și îți bagi picioarele peste tot. Cam așa arată tabloul de bord, sau cam așa arată interiorul noului Opel Corsa. Cu același bord ieșit un pic în afară aici, în relief, ca să ajungi mai ușor la sistemul de infotainment și mi se pare că e foarte ușor de ajuns, adică poți să dai cu mâna de la volan direct acolo. Și hai să vă arăt, dacă vreți mai multă lumină, am deschis plafonul panoramic. Este doar plafon panoramic, nu este trapă, deci nu se deschide, dar este imens și am insistat eu să luăm una cu sunroof ca să îl arătăm. Noi încercăm acum să urmărim alt Opel Corsa, deja s-a pus ploaia, dar se vede bine pe șosea. Pare mai înaltă decât este așa la drum, dar e frumușică. Eu o să conduc puțin mai târziu, dar acum pot să vă arăt volanul pe echiparea asta GS, teșit, cu niște cusături ok, pare subțire, pare că stă bine în mână, cu butoanele tradiționale de Opel, frumușel așa. Eu o să conduc ultimul ca să am cum să filmez restul mașinii, dar volanul a rămas în mare parte neschimbat. Și îmi place că aceste butoane cauciucate au rămas. Se simt foarte bine la atingere și au un click satisfăcător. Și e și încălzit volanul. Tabloul de bord a rămas de aceeași dimensiune, dar a fost un pic schimbat din ceea ce privește grafica. Fontul este același de Opel și se observă momentan consumul mașinii cu clima pornită cu tot, 17,7. Noi conducem varianta long range, iar range-ul nu vine neapărat din bateria mai mare, ci din motorul nou creat, care este mult mai eficient decât cel deja existent. Deci există Corsa E și Corsa E Long Range. Observăm că mai avem 88% și 354 de kilometri autonomie. Hai să vedem acum materialele. Avem un plastic moale, dar tare în același timp, adică poți să-ți bagi unghia în el, dar îmi place măcar că este texturat. Nu este o spumă din aceea foarte, foarte moale. Au fost schimbate ornamentele, cum ar fi aici, n-am văzut pe vechea Corsa să fie așa, avem alb
pe aici. Piano black, un pic de piano black. În rest, materialele sunt cam tari, sunt aceleași materiale pe care le găsești și pe Peugeot-uri, spre exemplu, și pe anumite modele de Citroen. Asamblarea este solidă, e destul de bună, dar se văd materialele ceva mai dure. Se vede că avem de-a face cu o mașină de clasă mică, o mașină de buget. Există și surprize frumoase, cum ar fi aceste elemente negre de aici, vopsite, măcar nu sunt piano black, și microfibra pe care o regăsim pe uși. Totodată, dacă tot e să vorbim de uși, buzunarele sunt destul de mari pentru clasa asta și poți să-ți pui diverse obiecte mai mici sau mai mari. Din punctul ăsta n-am nicio problemă. Apropo de spații de depozitare, avem aici dita mai wireless charging-ul de încape. Un ce e ăsta? S23 Ultra? Da. Un S23 Ultra cu tot cu carcasă, intră la wireless charging și se încarcă. Avem un USB-C, priză de 12 USB-C aici, două suporturi de pahar, un suport pentru cheie sau alte obiecte. Trebuie să arăt și cotiera. Cotiera este și ea, bine, nu e așa de adâncă, e micuță, dar măcar e extensibilă și are aici o spumă așa care imită pielea. E de fapt spumă cusută, plastic cusut, cum vreți să-i spuneți. Dacă în fața avem un singur USB-C pe care îl poți folosi pentru încărcare și conectivitate smartphone, aici în spate avem două USB-C-uri și Stellantis a trecut de tot la USB-C, încărcare rapidă, e de bine, n-are cum să fie de rău, e de bine. Mi-ar fi plăcut două USB-uri în față, normal că mi-ar fi plăcut, dar așa sunt eu, mai pretențios la USB-uri. Dar nu e nicio problemă că în priza de 12V poți să-ți iei un modulator cum am eu, cu încărcare rapidă de la Xiaomi, un Roid B3S, și să ai 3 USB-uri în față, toate cu încărcare rapidă, și să ai și două USB-A-uri. Comenzile climatizării au rămas aceleași, dar s-au adus ceva îmbunătățiri la sistemul de climatizare încă de la generația trecută, adică au fost îmbunătățită autonomia la electrice numai prin prisma climatizării. Din câte știu, toate modelele electrice și plug-in hybrid de la Stellantis, astea noi, vin cu pompă de căldură, ceea ce e mereu un lucru bine primit. Avem climă dublă, scaune încălzite, volan încălzit, evident că avem recirculare și așa mai departe, dar îmi place că avem butoanele fizice. Nu știu ce butoane ar mai putea lipsi de acolo, dar bănuiesc că unul este start-stop-ul la termice și altele, sincer, nu pot să-mi dau seama. Mașina asta oricum vine cu pilot automat adaptiv, cu menținere de bandă, cu centrare de bandă. Poți să dezactivezi dacă vrei lane keep assist-ul. Și observăm noul schimbător de viteze sau selector al transmisiei, cum vreți să-i spuneți. E ăsta micuț așa, țâmburuș. Park, reverse, neutral drive și braking la versiunea electrică. La versiunile manuale, termice cu automat, ai mod manual acolo. La electrice și plug-in hybrid la Stellantis ai braking acolo pentru mai multă regenerare a energiei la frânare. Să vedem și modurile de rulare. Aici avem butonul de frână de parcare electrică. Auto hold, ca de obicei, nu avem decât pe pilot automat sau, cum zic unii ingineri de la Stellantis, o ții în drive și pui frâna de parcare electrică. Ca idee, merge frâna de parcare electrică în mers dacă vrei să o folosești. O să încerce să blocheze roțile, dar nu le blochează neapărat. Și ai 3 moduri de rulare. Avem Sport, Eco și Normal. Deși ar fi fost mișto să fie Eco, Normal și Corsa. Pe Eco avem 82 de cai putere, 180 Nm pentru un consum cât mai bun. Direcția e pe Normal, climatizarea este pe Eco și mai era ceva tot pe Eco, dar îmi scapă acum. Pe Normal toate sunt pe Normal și pe Sport ai motorul, da, motorul e peste pe Eco, aia e al treilea lucru. Și pe Sport, motorul e pe Sport, direcția e pe Sport, climatizarea este pe Normal. Pe Normal ai 109 cai putere și 220 Nm, adică modul în care mergem noi acum. Și în modul Sport ai 156 de cai putere, 260 Nm, mașina face 109,1 secunde, prinde 150 de km pe oră, e mai rapidă cu 0,6 secunde decât versiunea Short Range, care are 20 de cai în minus și același cuplu de 260 Nm. Și chiar dacă performanțele sunt asemănătoare, motorul este total schimbat, până și bateria este total nouă. 50 kWh brut, 45 net la bateria mică,
51 brut, 488,5 net la versiunea asta long range pe care o avem noi acum, ambele cu încărcare maximă la 100 de kW. Evident, curba de încărcare va diferi un pic, fiind baterii diferite. Din câte știu, asta se încarcă 10-30 în 27 de minute, cealaltă în 24, dacă mi-aduc bine aminte. Oricum, asemănătoare încărcările, dar diferă puțin curbele. Acestea sunt scăunelele, puțin ferme, microfibră, cusături albe, puțină imitație de piele, te țin bine pe viraje, n-am avut probleme cu lungimea șezutului. Avem și Isofix în față, lucru pe care îl regăsim la Stellantis și la grupul VAG, de apreciat acest lucru. Per total mi-au plăcut, airbag-ul lateral se află în scaun, airbag-ul cortină se află acolo. Avem mânere la toate cele 4 uși. La Polo, spre exemplu, n-ai niciun mâner la nicio ușă, dar aici văd că ai la toate cele 4 uși. Per total, scaunele sunt ok și deși scaunul șoferului este reglabil manual, el are două reglaje lombare, unul pe înălțime și unul pe profunzime și un lucru foarte interesant, ai masaj la scaun, la Opel Corsa, ceea ce e foarte tare. Apropo, că am zis de USB-uri și de încărcare, avem și încărcare wireless în premieră pe Opel Corsa și avem și Apple CarPlay, Android Auto wireless. Tu poți să-ți conectezi evident prin cablu, că nu-ți interzice nimeni, dar acum ai și opțiunea wireless. Sistemul de infotainment a fost preluat de la modelele mai noi, gen 308, Opel Astra, DS7 Facelift, DS4, etc. Este noul sistem cu procesor Snapdragon, care ar trebui să fie mai snappy, adică mai rapid și într-adevăr merge bine. Mie îmi place că e navigația colorată, adică dacă tot e mașina un pic întunecată, navigația măcar să fie colorată. Oglinzile sunt un pic micuțe, ar fi mers să fie un pic mai mari, nu e un lucru foarte deranjant, e o mașină mică de oraș și aia a fost o denivelare destul de nasoală pe care a amortizat-o surprinzător de confortabil, surprinzător de silențios Corsa. Adică poate camera are o stabilizare bună, dar noi am simțit-o bine. Adică am simțit-o, s-a simțit bine. Trebuie menționat, dacă tot suntem acum printr-o porțiune în oraș, că indiferent de modul de rulare în care ești, în momentul în care îi dai kickdown și ai pedală de kickdown, atunci vei avea toată puterea disponibilă. Deci dacă ești în Eco și ai 82 de cai putere, îi dai kickdown și ai toată puterea disponibilă. Evident, la nevoie puterea se cunoaște. După ce am lăudat Corsa care are mânere la toate cele 4 uși și masaj în scaune și că Polo n-are la nicio ușă mâner, observăm că nu avem lumină la parasolar și nu doar că nu avem la pasager, nu avem nici la șofer. Păi și acum domnișoarele ce vor face? O să-și ia ring light-ul de vlog cu ele în mașină? Sau pur și simplu să-și deschidă lumina aceasta care bate în direcția asta și dacă tu stai așa îți va lumina fața? Nu vom ști niciodată. Profit de ocazie să vă arăt zona asta viticolă a Germaniei. Deci totul e drept. Deci nici dacă aveau riglă nu o făceau atât de drept. Într-o zonă de genul ăsta se organiza la un moment dat și raliul Germaniei în VRC și mașinile când ieșeau în decor, ieșeau la propriu în decor și unii se întărceau și cu jumătate de kil de struguri după ei. Ne-am întors, ne-am întors și după aceea s-a pus ploaia. M-am dus și am găsit singurul Opel Corsa pe benzină de aici. Singurul. Toate celelalte sunt electrice, inclusiv alea de raliu, toate sunt electrice. Hai să continuăm cât mai putem, că mai am vreo 45 de minute și trebuie să plecăm la aeroport. Grila se numește Opel Vizor. La versiunile pe benzină ai 2 sloturi, la electrice ai un slot, asta ca să le diferențiez și asta este echiparea GS. Și fulgerul acum se numește Opel Blitz, în opinia celor de la Opel. Avem capota cu o dungă similară cu ceea ce găsim pe Astra. Per total, mașina s-a maturizat. Asta este 1.2 benzină, 130 de cai putere, cu automata în 8 trepte, singura cutie disponibilă și este într-un show mode, adică îi merg toate sistemele, doar că nu poți să o pornești. E ținută pornită doar de expoziție și pentru că toată lumea e jos la electrice prin ploaie, am venit eu pe aici. Observăm jantele puțin diferite, în rest echiparea este la fel. O să vedem și scaunele, sunt și ele puțin diferite. În principiu sunt au aceeași formă, doar că nu au microfibra aia, au ceva material textil și nu au masajul și reglajul
lombar. Cam astea sunt singurele diferențe pe care le-am văzut, plus padeluțele, că electrica nu are padeluțe, asta are padeluțe 8 rapoarte. Și pe măsură ce mergem la interior, o să mai vedem câteva detalii, câteva diferențe, spre exemplu Piano Black, unde cealaltă Corsa avea gri și ceva gri pe aici în loc de alb. I-am pus meniul în limba română ca să vedeți mai bine. Mașina făcută în Spania, PSA Automobile SA, deși acum se numește Stellantis, tot concernul. În spate materiale așa și aici avem material tare. Nu mi-aduc aminte ce aveam. Deci am o microfibră, aici avem ceva spumă. Dar la cealaltă mașină, nu știu dacă am avut microfibră în spate, o să vedem că cu aia plecăm la aeroport și în drum spre aeroport facem și proba de condus. Am mai condus-o și eu la întoarcere de unde am fost. Keyless-ul este aici. Materiale dure cam peste tot aici, în spate. Luăm loc și la interior în spate. Scaunul e dat destul de în spate, dar după cum vedem scaunul este decupat, astfel încât să mai ai loc la picioroange. Aici mai am loc de un pumn, aproape un pumn, deci dacă ai undeva la peste 1,80 posibil să te deranjeze. Avem lumină în spate, mânere. Asta nu are mânere în spate. Cealaltă avea mânere în spate. Deci probabil e o diferență de echipare. Totuși nu cred că asta e GS. Nu cred că e GS. Cred că e cealaltă echipare disponibilă. Acum, dacă stau să mă gândesc mai bine, nu are volanul teșit. Sau mă rog, îl are. Deci, da, diferă. Nu sunt la fel. Probabil e chestie de electrică sau de termică. În spate, bancheta e relativ ok. Avem Isofix, avem tapiseria asta. Stai destul de ok pentru o mașină de clasă mică, destul de confortabil, ai loc să-ți bagi și picioarele. Tetiera e ok, adică nu e nici prea, nici foarte, foarte. E în limitele clasei. Nu iese neapărat cu ceva în evidență, ai suficient loc, ai suficient confort, nu ai cotieră aici. Da, per total e ok. Alt lucru pe care îl descoperim la Opel Corsa este că nu vom mai avea elemente cromate nicăieri, similar cu ceea ce găsim pe noile Dacia. Adică vor să meargă pe un negru, pe un understated, pe un dark theme, așa pe un contrast mare. Nu vom mai găsi elemente cromate, poate doar la jante și se vede la jante. Rezervorul a rămas același, 44 de litri, se deschide foarte drăguț, nu poți să pui diesel. N-am apucat să arătăm bușonul de la cealaltă, de la electrică, dar nu e nicio problemă. E un port de încărcare exact cum se regăsește și la generația pre-facelift și avem aici emblema Corsa. Nu știu cât de bine se vede Corsa frumos acolo. Asta are eleron, electrica nu avea. Curios de ce, că aia era GS. Bine de știut, bine de întrebat. Ok, și țeava de eșapament jos acolo le deosebește pe cele două. Acum, rezervorul are 44 de litri, dacă mergi super economic și super cumpătat cu mașina, poți să scoți un consum de 4,4, deci în teorie, și repet, aici vorbim doar de, în teorie poți scoate un consum de o autonomie de 1000 de km cu asta. În comparație cu cei 300-400 de km cât poți scoate cu cealaltă, e o diferență. Și e o diferență și de greutate. O Corsa din asta este cu 200 de kg mai ușoară decât cea electrică și din experiența mea, din ce am condus până acum, e și mai plăcută la condus. Mă refer la generația pre-facelift. Oricum, față de pre-facelift, mașina a fost rafinată din punct de vedere al dinamicii și a plăcerii la volan, în opinia mea. Acesta este portbagajul cu un volum de 309 litri la termic, 267 de litri la electric și la următoarele versiuni mild hybrid, că vor exista două versiuni mild hybrid. Portbagajul va fi la fel, doar că nu vei putea pune roată de rezervă aici, pentru că aici va fi bateria. Și observăm că avem antifonare în partea asta de jos, ceea ce este de apreciat. Și fiind un produs Stellantis în ramura PSA, ar trebui să avem antifonare și pe aici în spate. Deci avem, cam așa arată, niște module făcute în China. Observăm și vopseaua cum e în zona asta, cât de bine e lucrată mașina. Asta dacă interesează pe cineva. Continuăm cu portbagajul, bancheta este rabatabilă, nu ai podea plană și centura ți se poate prinde atunci când o ridici. Un avantaj
este faptul că atunci când o ridici, bancheta este destul de ușoară. Dacă ai o mână ocupată cum am eu, atunci vei avea ceva probleme în a pune bancheta la loc. Și isofixul, nu l-am arătat, e pe sistem de fermoar. Aici dacă... Da, uite, vezi și ai acces și la burete aici. Avantajul la un astfel de sistem este că este elegant și n-ai cum să pierzi căpăcelul, n-are cum să se rupă căpăcelul, cum vezi la alte mărci. Dezavantajul este că până îl ridici e destul de greu. Dar, avantaje și dezavantaje nu le poți avea pe toate. E o soluție un pic mai elegantă și la revânzare nu o să mai arate urât. Hai că avem Corsa și aici în faruri. Sub capotă avem câteva noutăți. Trebuie spus că nu avem antifonare la capotă, avem în spate, dar nu avem la capotă și avem băți, nu avem amortizor, dar e mașină de clasă mică, nu te aștepta la prea multe lucruri. Înainte să vorbim de motorizări, vreau să arăt câteva detalii cât de cât interesante. Deci, acum că Opel face parte din grupul Stellantis, care deține și Fiat Chrysler, să spunem așa, care lucrau cu Mopar ca furnizor de piese, cu toții știm, de la Mopar, de la Dodge, de la Chrysler, de la și mai departe. Acum Mopar face piese și pentru Opel și pentru Vauxhall. Asta e sigla de Vauxhall și mai regăsim piese Mopar cam peste tot pe aici, la furtune și la unele modele chiar și elemente de interior de la Mopar. Dar motorizările pe Corsa sunt următoarele. Deci avem 1.2 aspirat 75 de cai putere, 100 de cai putere, deci aspiratul cu 5 trepte manuală, 100 de cai putere turbo cu 6 trepte manuală sau automată cu 8 trepte, asta 130 de cai putere și doar 8 trepte automată. Două versiuni electrice, short range, long range, 136 de cai putere cu 50 kWh brut, 156 de cai putere, 51 de kWh brut, 8,7 secunde până la 100, 8,1, 150 amândouă. Încărcarea am vorbit despre ele, despre viteze și așa mai departe. Urmează două versiuni, tot 1.2, tot turbo, dar care o să fie asistate mild hybrid pe 48 de volți și o să aibă o transmisie automată cu dublu ambreiaj. Acelea urmează să apară ulterior. Ăla e un motor de care sunt curios. 1.2 PureTech-ul ăsta e un motor destul de economic și trage destul de bine și e un motor destul de echilibrat, atât în ceea ce privește putere-consum, și l-am condus pe o grămadă de modele pe care le puteți găsi pe canal. Așteptăm motorul nou, 1.2 mild hybrid cu dublu ambreiaj. Aia e marea noutate și cealaltă mare noutate e versiunea electrică. Acum, dacă vă gândiți să vă luați o Corsa electrică și nu știți dacă să dați bani în plus pentru versiunea long range, răspunsul meu este da. Nu știu care e diferența de bani dintre ele două, dar autonomia e mai bună, eficiența motorului electric e mai bună, bateria are o densitate mai mare și ține energia mai bine. Eu zic că pentru acei 50 de kilometri în plus de autonomie, 50, atenție, eu zic că merită. Și nu numai pentru autonomia în sine, dar și pentru eficiența energetică. Adică consumul declarat pentru Corsa de low short range e 16 și ceva și la celălalt e 14 și ceva. Și noi am scos consum mediu 16,4 cu asta. Și la ultimul drum, la cea de-a doua parte a drumului când am condus, eu am scos 13,8 în condițiile în care am avut și autostradă și oraș și drum național, să zicem. Și am dat și kickdown, am dat și blană și mai departe. Deci cam aici, cam astea sunt motorizările Corsei. Ideal, eu aș alege 100 de cai putere manuală sau automată. Cam acela mi se pare cel mai echilibrat motor, dacă e să mă întrebați pe mine. Și totodată nu garantez că 75 de cai aspirat se va vinde la noi în țară. Nu garantez. Apropo, fie vorba între noi, nici asta nu e de lepădat. La 130 de cai face suta în 8,7 secunde, adică să faci suta în sub 9 secunde e ceva. Pentru o mașină de acest gen care nu are valențe sportive, să spunem așa, o motorizare clasică. Deci sub 9 secunde, asta e destul de rapiduță. Motorul ăsta nu-i de aruncat, rămâne de văzut dacă va rezista și în timp și fiabilitatea va fi pe măsură. Primele PureTech-uri, alea mai vechi, au avut niște probleme, acum pare să se fi rezolvat. Și încă o completare, da, eu le zic PureTech pentru că așa se zic, dar Opel nu le numește așa, se numește altcumva. Așa că, țineți minte, ele sunt toate 1.2 PureTech de origine PSA. Și mai fac încă o completare, asta e alt motor față de ce s-a găsit pe Opel Astra K Facelift, care era motor 100% General Motors 1.2 3 cilindri, deci e motor total diferit de ăla. Ca să știți, ăla nu e motor de PSA, de Peugeot, e General Motors motorul ăla. Dar asta e o completare
de-a mea. Ne-au dat call-ul să plecăm mai devreme, o să vă mai povestesc la volan mai multe. Avem așa, calculator, cadrane, ia să vedem cum arată cu cadrane. Știu că e totul drept aici, conducere cu sisteme de asistență, navigație, zonă necartografiată. Cred și eu, suntem în fabrica Opel, cred și eu că nu este cartografiat. Zonă personalizabilă, le reglez ce e personalizabil de aici, din sistemul de infotainment. Personal 2, din nou ar trebui să arate la fel. Îți arată computerul de bord sau poți să-ți arate direct computerul de bord și poți să umbli aici să resetezi. Fun fact, acesta este unul din prototipurile folosite în testele Opel pentru noul Opel Corsa. Acum este folosit pentru expoziții, demonstrații, show-car și așa mai departe. Și ca idee, observăm că ăsta n-are conducere autonomă, n-are lane centering, are start-stop, ceea ce v-am spus mai devreme, și acestea sunt puse doar de simetrie. Din ce mi-au spus cei de la Opel, s-ar putea să existe anumite modele care să aibă un buton aici, o funcție, dar majoritatea pe care le-am avut noi, care erau aproape full, și cea electrică chiar era full, nu avea. Deci unele sunt puse de simetrie, altele s-ar putea uneori să aibă o funcție. Dacă vreodată vedeți un Opel care are vreun buton, o Corsa care are vreun buton pe aici, puteți să-mi scrieți în comentarii. În rest, interiorul e cam la fel. Sistemul de infotainment o să vi-l arăt de la volan din drum spre aeroport, că trebuie să plecăm. Am vrut și eu să am o amintire cu conceptul ăsta frumos. Mergem la aeroport, mergem spre România după jumătate de zi petrecută în Germania cu noul Opel Corsa. Hai la codul să vedem cum este Corsa. Hai. Bun. Deci asta e navigația mașinii. Am mai arătat-o, nu e asta o mare scofală. Ok, mașina pornește pe modul pe care ai lăsat-o. Văd că era pe Eco. Ba nu, era pe normal. Pleacă pe Eco, ăsta era Drive, Braking și acum hai să mergem. O să încerc să mai arăt și sistemul de infotainment. Dacă nu, vă uitați la clipul cu Opel Astra, că e fix același. Mai avem 70% baterie în condițiile în care atunci când am materizat, când am venit aici, mai aveam 69% baterie. Deci aici în Rüsselsheim e plin de Opel-uri. Știu că poate părea normal, dar chiar e plin de Opel-uri pe aici. Și văd că mai mergem cu un prieten, cu un tovarăș, cu un fellow jurnalist la aeroport. Îmi place că eu pot, spre exemplu, să pun Apple CarPlay-ul aici, să am Waze-ul, ca să pot să văd și limita de viteză. Limita de viteză o am și aici, dar am și navigația pe tabloul de bord. Ăsta e un detaliu nice, că poți să ai două navigații în același timp. La modelele Stellantis, ceea ce, sau mă rog, ramura asta PSA, sunt curios de Jeep Avenger, dacă o să ajung să-l conduc, dacă au aceeași poziție la volan, pentru că acestea sunt printre puținele modele unde eu pot să stau fără probleme mai pe spate. Observăm că stau aproape de montantul B, spre deosebire de alte mașini la care trebuie să stau în față. Volanul se dă spre mine și scaunul pot să-l dau mai pe spate pentru că pedalele sunt oarecum la îndemână, deci nu trebuie să stau în bot. Acum, na, depinde de fiecare. Și toate astea pot să stau și jos, nu trebuie să stau foarte sus, cu toate că mi-am ridicat scaunul. Poți să activezi masa. Ia să activăm masajul. Am activat masajul. E un masaj destul de rudimentar, care umflă pernuțele, nu are o umflare selectivă, le umflă el așa. Volanul, într-adevăr, e cam același, dar pentru că nu avem padele cum am avut la versiunea pe benzină pe care ați văzut-o mai devreme, trebuie să stau un pic mai inconfortabil pentru că nu ai decupajele aici unde se termină mâna, decupajele sunt mai așa, mai spre inel. Dar în rest nu am nicio problemă. Îmi place că direcția asta pe normal, deci pe Eco și pe normal direcția este stată pe normal, pe Sport e trecută pe Sport. Singura modalitate în care poți avea direcție pe normal și full putere, 156 de cai putere, este să-i dai kickdown. Altfel, mergi pe Sport cu toată puterea și vei avea o direcție ceva mai sportivă.
Mașina e destul de plăcută la condus, doar dacă o duci la limită vei simți masa suplimentară de 200 și ceva de kg față de Corsa pe benzină pe care ați văzut-o mai devreme. Și o Corsa cheală, să-i spunem așa, de 75 de cai putere cu manuală, cântărește chiar 1100 de kg, deci cu 350 de kg mai ușoară decât asta. Și diferența dintre cele două Corse electrice este de 15 kg. Acum, nu știu dacă aceste 15 kg vin de la nivelul de dotare diferit sau pur și simplu bateria ceva mai grea, cu toate că este mai densă, face diferența. Nu vom ști niciodată. Bun, acum că mergem bară la bară, e un prilej perfect, dar chiar perfect, să activăm tempomatul, care pornește de la 30 de km pe oră, nu poți avea mai puțin, îl setăm la 50 de km pe oră, cruise control active, și de la butonul de aici, stai că am ieșit eu, la butonul de aici, care era oricum selectat, avem și lane centering. Și dacă ne vom opri, o să vedem și funcția de auto hold care se activează la modelele Stellantis atunci când se oprește mașina. Să sperăm că nu întârziem la aeroport, că acum e deja ora 5 și jumătate și pleacă lumea de la muncă. Și am observat asta și săptămâna trecută în Germania. Atunci când lumea e la muncă, străzile sunt goale, că lumea e la muncă. Doar la noi se întâmplă să fie Bucureștiul aglomerat mai tot timpul. Să creștem viteza, avem 70 limită pe aici, din câte văd, și mașina merge bine, ține banda bine. Sistemele de asistență au fost îmbunătățite. Ceea ce voiam eu să spun este că pre-facelift-ul a luat 4 stele la testele de siguranță Euro NCAP din cauza sistemelor de asistență. Acum pe facelift au fost îmbunătățite, au fost rafinate și atunci sunt sigur că dacă va fi retestată mașina, va primi 5 stele de siguranță, pentru că valorile de impact pentru pasageri, pentru copii, pentru pietoni au fost la nivel de mașină de 5 stele. Dacă avea scorurile la sistemele de asistență atunci un pic mai bune, atunci cu siguranță ar fi luat 5 stele fără probleme. Pedala de frână este, așa cum ne-a obișnuit Stellantis, este subțire în prima parte. Dacă vrei să frânezi mai tare, trebuie să modulezi foarte ușor pedala de frână ca să nu frâneze ceva mai brusc. Uite aici, acum zice că suntem pe autoban fără limită de viteză. Direcția e ușoară, mașina e destul de manevrabilă, întoarce destul de bine, are un diametru de bracaj bun. Din cauza că nu, uite un curcubeu. Din cauza că nu ai zgomotul și vibrațiile de la motorul termic, atunci e posibil să auzi mai mult cum lucrează suspensia, dar nu cu mult, și evident auzi și zgomotul de vânt un pic mai mult. Dar dacă e să mă întrebați pe mine, Corsa e o mașină destul de matură, e o mașină destul de nemțească, chiar dacă baza tehnică este franțuzească, să-i spunem așa, e destul de matură, destul de plăcută. Când ajungem la 66% baterie, înmulțim cât am făcut cu 3 și vedem cam care ar fi o autonomie reală în utilizare de zi cu zi. Și așa cum am spus și mai devreme, recomand versiunea asta în detrimentul versiunii de 136 de cai putere, chiar dacă e mai scumpă, chiar dacă este mai scumpicică. Uite, acum suntem fără limită, da? Hai să o trecem pe sport. Suntem pe sport, s-a făcut ecranul roșu, hai să-i dăm. Să vedem cât prinde. Că ea oricum prinde 150. Dar hai să vedem cât prinde cu adevărat. 151 și atât. Aici a rămas. La 151 consum 30 la viteza asta. 27 scade. 26. Deci nu e un consum rău. Asta e viteza maximă, gata. Am mers și pe autoban la viteză maximă. Deci mai mult de atât ce vrei. Hai să setăm viteza la 130, cu toate că, da, chiar sunt curios pilotul automat la cât putem să-l setăm. 155, 160, 165, 170, 180. La 180 poți să setezi pilotul automat, deși mașina prinde doar 150 de km pe oră. Asta e foarte tare, pentru că e același sistem ca la modelele termice și atunci poți să-l setezi, dar mi se pare amuzant. Și avem 3 distanțe, acum suntem pe close, că așa am setat-o eu mai devreme.
Mai avem 2 km de autoban și mașina crește în viteză destul de ok, adică na, nu pot să spun că e nici fabulos de rapidă, dar nici lentă. Pentru puterea pe care o are e ok. Și chiar dacă noi suntem pe close, pe măsură ce crești viteza, crește și distanța ca să păstreze o marjă de siguranță. E o mașină destul de plăcută. Uite, 66%, hai să înmulțim. Hai să înmulțim. Deci 107. 107 înmulțit cu 3 vine 321 în condițiile în care noi am mers și pe autostradă, am făcut și kickdown și consumul încă este 16,5 kWh. Nu e un consum deloc rău, având în vedere că noi chiar am mers pe autostradă astăzi. Ok, intrăm pe autostradă, avem 120, foarte ușor setezi viteza din butonașele astea. Volanul încălzit e interesant, e pus în mijlocul comenzilor de tempomat. E foarte interesant pentru că îl cauți și nu găsești, crezi că e o funcție din asta de menținerea benzii sau ceva. Hai pe scurt acum sistemul de infotainment. Sunt curios dacă mai are scurtătura cu 3 butoane. O mai are, unde vezi toate aplicațiile și inclusiv games. Poți să te joci, să downloadezi din Google Play jocuri dacă vrei așa ceva. Sau mă rog, să faci un fel de mirroring. Ia stai să vedem. Chiar sunt curios. Apple CarPlay merge foarte bine, full ecran. Ecranul e mult mai bine definit față de versiunea pre-facelift. Camerele au fost îmbunătățite, sunt foarte clare. Camere 360, tot prin formarea imaginii din camera față și spate, nu are camere și pe laterale. Și tot așa, grafica e destul de ok. Sistemul audio e decent, nu e nici prea, nu e nici foarte. E la nivel de mașină mică. Și dacă vrei ai widgeturi pe care le poți personaliza, poți avea și climatizarea aici dacă nu vrei să te joci la butoane, dar nu văd de ce nu ai vrea să mergi la butoane, că mai simple avem și modurile de rulare. Să o dăm totuși pe eco, că e un pic cam nervoasă când pleacă pilotul singur. Regenerarea e destul de puternică atunci când o ții în braking, așa cum am eu. Mai multe detalii despre sistemul de infotainment vei găsi la clipul meu cu Opel Astra sau DS4 sau tot ce înseamnă, sau 308, 408 și așa mai departe. Am mers în Germania anul ăsta, cred că mai mult decât am mers în România, pe autostradă cel puțin, la câte drumuri am făcut. Mai ai aici niște favorite, niște scurtături, setezi și luminozitatea dacă vrei. Setările pentru mașinile ai aici, shortcuts, functions și tutorials. Poți să schimbi dacă vrei și culoarea sistemului de infotainment. E unul bun, adică când ai procesor Qualcomm Snapdragon e ok. Îl poți conecta și la internet, poți să vezi și bateria de la telefon, poți vedea o grămadă de funcții. Și îmi place că ai și butoane fizice. Contează foarte mult. Foarte mult. Și peste tot poți să pui câte un widget, câte o setare, câte o customizare, display customization, screen color, așa cum am spus mai devreme, conectivitate, brightness, voice assistant dacă vrei. Update-urile sunt over the air și butonul de avarii se găsește aici. Când o să parcăm mașina o să vedem și camerele. Și acum se vede semnul, sigla, dar nu știu cât de bine se vede, de auto hold. Și ca să pleci îi dai resume. Nu dai resume, îi dai butonul de play și pauză de aici, de pe volan. Și îmi place că avem și temperatura climatizării plus ventilatorul acolo. Ai un ecran destul de mare cu foarte multe informații, inclusiv viteza la internet și așa mai departe. Uite că și nemții au aglomerația lor, suntem la Frankfurt acum. Că Rüsselsheim e la vreo 20 de kilometri de Frankfurt, e cum e Balșul de Craiova, cam așa e. Geamurile au toate impuls față-spate și au și protecție la geam, niciun secret aici, produsele Stellantis moderne au așa ceva. Și ne mai arată 234 de kilometri autonomie. Da, bine, e autonomie estimată optimist, așa. Dacă făceam un test de consum și de autonomie, probabil că mă apropiam de consumul declarat. Dar așa putem vedea și o estimare destul de
corectă, să-i spunem, a unui om care merge așa în viața de zi cu zi. Totodată, recomand, dacă vreți să țineți de autonomie, să o treceți totuși pe eco. În afară de atunci când am mers pe sport și am dat viteză maximă pe care o prinde în orice mod, nu simți nevoia de mai mult și mașina consumă mai puțin și astfel aș recomanda modul eco pentru drumurile de zi cu zi. Hai să vedem, aici în Germania nu se joacă, când vine ambulanța sau ce mai vine, poliția, toată lumea se dă la o parte. Cam așa ar trebui să fie și la noi. Adică banda lor e deja formată de ceva timp. Tot ceea ce vedeți aici se poate aplica și la noul Peugeot E208, noul Peugeot E2008, la Jeep Avenger. Orice produs Stellantis electric care are 156 de cai putere, are aceeași baterie, același motor, același management. În rest, tot ceea ce înseamnă comenzi, butoane, schimbători pe aici, toate sunt preluate de la alte modele din grup. Dar asta nu e un lucru nou, pentru că și la alte grupuri concerne vei regăsi astfel de preluări de butoane. Nu e un... Per total îmi place cum merge așa. Consider că versiunea pe benzină, cu excepția cuplului și ușurinței de a conduce un motor electric, ar fi un pic mai plăcută la condus, că ar fi un pic mai ușoară. Și un avantaj la motorul ăsta este că e foarte economic la viteze ridicate și turația nu e foarte mare la viteze mari și cutia de viteze răspunde cât de cât bine. În sensul că dacă mașina simte că motorul se chinuie în vreun fel, nu subturează în niciun caz motorul și va schimba o treaptă automat. Pe când alte cutii subturează motorul, se chinuie mașina la deal, spre exemplu, până să schimbe. La asta nu. Schimbă treaptă și te și ține în treapta aia o perioadă. De exemplu, schimbă dintre a 8-a între a 7-a și te ține între a 7-a, nu mai schimbă între a 8-a până să... Ia uite-l pe ăsta. Nu schimbă treapta imediat. Și toate astea fără vreun asistent electric, mild hybrid și așa mai departe. Dar, într-adevăr, sunt curios de motorizarea mild hybrid care urmează să vină cu cutia de viteze cu dublu ambreiaj, pentru că asta cu 8 trepte de Aisin a fost cât de cât fiabilă și cât de cât ok. Probabil că timpul de reacție la kickdown va fi mai bun și schimbările de treaptă vor fi un pic mai rapide când vrei tu să-i dai și undeva trebuie să fie niște corse. Cred că pe aici. Uite, pe aici prin parcările astea n-ai nicio treabă. Foarte ușor de condus și de manevrat tot ceea ce înseamnă produs Stellantis de dimensiuni mici. Ok, ne cheamă domnul cu Opel acolo. Și aici, de aici am plecat azi dimineață cu 1001 de corse, una lângă alta. Ok. Și acum hai să arătăm și camerele și vom vedea. Deci camera e destul de murdară, se vede imaginea cum se face 360 și cu toate că e murdară are rezoluție destul de bună și luminositate destul de bună într-un mediu oarecum întunecat și mai avem și un ultra-wide din ăsta fără indicații dinamice. Și cam asta a fost. E strâmbă? Au, am dat cu GoPro-ul de asta. Gata. Și aici se termină clipul nostru. Sper că v-a plăcut micuța noastră escapadă în Germania cu noua Corsa de la Opel. Uite cum le pregătesc oamenii pentru următorul test de mâine. Le curăță, le spală, le șterg, le încarcă. Lucrează oamenii de la Opel de zor ca noi să vă aducem astfel de materiale. Vă mulțumesc că v-ați uitat clipulețul nostru. Nu uitați că avem 2 giveaway-uri, nu uitați că în descriere avem grupul de Telegram cu abonații, multe surprize în descriere, ne auzim în comentarii. De data asta eu am fost Luci, mulțumesc lui Alex Moneciu de la... E Moneciu sau Moneciu? Monenciu. Monenciu? Da. Eu nu știam că e Monen, eu cred că e Moneciu. Nu, Moneneciu. Moneneciu. Da. De la automarket.ro a făcut și el un material, probabil să scrie și un articol, scrie și articol. Da. Scrie și articol pe automarket.ro. Mulțumesc că m-a ajutat cu filmarea. Plăcere. Bogdan la editare. Și gata, mergem în România că avem treabă și la noi. Opel Corsa. Aștept părerea voastră în comentarii. Mașini cu Luci Popa se încheie. Bun.